În reprizele 3 și 4, parcă Adrian n-a mai insistat. Ce s-a întâmplat atunci, Cristian? Adrian, cred că Conor McPhee și-a dat seama ce trebuie să facă și totuși a revenit foarte bine, a fost mai insistent, a fost peste Adrian în repriza 3 și 4 și cei trei judecători au punctat pentru Conor McPhee reprizele 3 și 4. Deci se Dar apropiase cu punctaj. se apropiase, oricum Adrian Da. câștigase 10-8 primele două reprize, deci oricum era în avantaj în acest moment al Mai meciului. avea 2 puncte în față. Da. Dar în repriza 5-a, Adrian a intrat foarte, foarte hotărât și a pus capăt meciului. A lovit foarte puternic un croșeu de stânga și McPhee a sângerat în gură. Și Da, un accident, chiar poți să ne explici, Cristian, un accident totuși rar întâlnit în box, o tăietură în gură. Se poate întâmpla dacă proteza nu este fixă în gură sau dacă el a avut gura deschisă în momentul când a primit acea lovitură. Iată și acum o directă de dreapta. Nu dau seama, cred că croșeul a lovit și spre sfârșitul reprizei o să vedeți că el deja începe să sângereze. Acest lucru se observă în colț la sfârșitul reprizei și a fost decizia doctorului să oprească după această repriză. Ați văzut? Da, aici diaconul a scos limba spre adversar după combinația ratată de acesta. A fost atenționat, dar de arbitrul l-a normal atenționat nu are voie imediat. să facă așa ceva. Diaconul se apropie și el foarte bine de această lume a boxului profesionist în ceea ce privește spectacolul. Da. Oricum am văzut meciuri serioase până acum, cu lovituri dure, atât în partida cu Lucian, cât și în aceasta. Excelent, un 2 acolo încheiat cu croșeu de stânga și deja McPhee are mari probleme. Iarăși un croșeu de stânga foarte bun. Aici însă a arătat Două avioane excelentă care eschive. dacă găseau aterizarea, Bune însă acele eschive din corp al lui McPhee, care se salvează prin experiență. Eu cred că putea fi un final mult mai rău pentru el dacă nu l-ajuta experiența aici. Diaconul cu aceeași încercare de a avea priză la public. Cred că aici își simte adversarul foarte slăbit, simte că nu are forță pe lovituri și știe că își poate permite să se joace puțin cu el. Excelent închis Adrian, ați observat ce bine a stat blocat acolo. Croșele lui McPhee a McPhee. fost atenționat de arbitru că a lovit sub centură cu opercutul de stânga. Cred că a avut un reper foarte clar arbitru, pentru că cotul acolo, cotul lui Adrian stătea exact pe centură. dar să spunem Cum că ați văzut, în era și cu această gura deschisă pauză- în ultimele 2 minute ale reprizei, deci respira foarte greu, probabil că din cauza că sângera intervenția interior echipei. și priviți aici, Dar acolo- doctorul îl examinează. Cum, indiferent că stătea cu gura închisă sau deschisă, important este ideea că diaconul lovește foarte, Foarte foarte tare, tare. Și contează, pentru că prinde acolo. Acum e Iată, în reluare Da. gestul lui Adrian, încearcă Dacă- să zâmbească și Conor. Dar el nu mai putea să facă același lucru, pentru că Conor avea nu probleme putea să- serioase în acea zonă. Da, și acum cei din colțul lui Adrian află vestea. Da. Este victorie pentru Adrian Diaconu, care ajunge la cota 18. Iată, Devine campion canadian. Dintre care 11 meciuri câștigate prin knockout. Neînvins și el în carieră, în cariera profesionistă, Adrian Diaconu, primul titlu, să sperăm că vor urma multe de acum încolo și mai ales titluri importante. Conor McPhee a fost foarte dezamăgit de acest meci. Pot să vă spun că la ora actuală suntem în discuții cu ei pentru un meci revanș. Ei cer o revanșă cu Adrian Diaconu. A fost foarte încrezător de el că ar fi putut să-l bată pe Adrian și cere acest meci. S-ar putea în următorul meci să-și apere centura împotriva acestui Conor McPhee, dar mai sunt și alte opțiuni pentru Adrian. chiar am înțeles că Interbox l-a urmărit pe Joel Terdei pentru Adrian, cel care a câștigat titlul european, dar, campion WBO. și care e și campion WBO. Într-adevăr, Zsolt Erdei e un boxer pe care Adrian îl cunoaște și ne-a pus în vedere că ar vrea să ajungă la acel titlu. Noi încercăm tot posibilul, oricum Adrian este clasat la ora actuală cam în toate versiunile importante și versiunea nord-americană legată de WBO este NABO, iar Adrian este la ora actuală în primii 10, deci dacă va ajunge să câștige acea centură NABO, poate intra în primii 10 WBO, unde putem încerca un meci cu Zsolt Erdei care activează la Clubul Univers.